Pe dedelușul de la marginea satului era mare larmă. Copiii de toate vârstele se bucurau nespus de sosirea iernii. Veselia nu mai contenea până când înserarea își aruncă năframa ei peste casă și păieni. Într-una din zilele acelea de iarnă, când Mihăița urcă grăbit cu săniuța spre dedeluș, se auzi undeva un scâncer. Se opri și asculta cu mai multă atenție. Se îndreptă spre tufișul din apropiere de unde venea zgomotul. Ajunse lângă o tufă de trandafiri sălbatici bulgărite de zăpadă. Când se uită înapoi, dădu cu privirea de un cățel care ședea pe labele din spate, pe o mână de frunze uscate. Labele din față erau îngropate în zăpadă și tremura de frig din tot corpul. Băiatul se apropie și mai mult, vorbindu-i cu blândețe. Puțu, puțu. Cățelul se trase sfios și grijuliu între ramurile țepoase ale măceșului și scoase un schelăleit dureros. Cu ochii ținte la Mihăiță spre el, opri să nu-i facă vreun rău, parcă spunea: "Ce-ți pasă ție, băiete? Și eu m-aș juca, dar vezi, tu ai o mămică și ea se îngrijește de tine, pe când eu..." Cu mâna lui caldă îl mângâie pe cap, iar acesta își mișcă bucuros urechile și coada. Deodată se lăsa înserarea, iar Mihăiță și prietenul lui se pregătesc să plece acasă. Trecură zilele babelor și veni primăvară. Covorul verde care se așternuse pe câmpie îi îmbia pe amândoi la joacă. Zburdau prin poienița amândoi, apoi urcau dealul și se zbenguiau ca păsările în zbor. Într-una din zile merseră la locul unde cândva se aflase dedelușul cu veselia lui. Dixie, pentru că așa-l botezase, începu să alerge, să facă tumbe, lătrând după gâze de bucurie că nu mai era singur. Mihai, culcat în iarbă, îl privea cu nesaț, obosit de atâta joacă. Dixie se cuibări și el mai la vale. Când s-a făcut mare și veni vremea de însurătoare, l-a răpit Zmeul cel rău ca să-l însoare pe celălalt tărâm cu fata lui cea mică. Acolo, la palatul Zmeilor, a fost supus la grele casne și s-a dat să bea apă vrăjită. El însă nu vrea să se însoare sub niciun chip cu fata Zmeului. Pe el îl iubea o fată pământeană, frumoasă și harnică cum nu se mai văzuse și tare bună la suflet. Îl căutase zile și nopți în șir, dar nu-i aflase urmă. Când pierduse orice speranță, fata o întâlni pe zâna serării și cu lacrimi în ochi întrebă zâna unde se află celălalt tărâm. Dar ce vânte aduce prin acele locuri neîncălcate, fata mea, întrebă zâna pe fată. Acolo, la Zmeul Zmeilor, se află răpit iubitul meu și trebuie să-l găsesc, că mi-e tare dor de el. Dacă ți-e dor de el, mergi și caută-l și-l vei găsi, dar trebuie să fii cu atenție, pentru că dacă Zmeul află, s-ar putea ca niciodată nici tu să nu mai poți călca cu piciorul iarbă verde. Zâna a purtat-o pe fată până la marginea celuilalt tărâm. Acolo zâna i-a zis fetei: ia aminte că odată pe an toți zmeii dorm 3 zile și 3 nopți și nu lasă pe nimeni de pază. Vezi de află când se petrece, pentru că numai atunci poți să pătrunzi acolo. Apoi zâna îi dete fetei iarba fiarelor, cu care se deschide cele mai fericate uși ale palatului Zmeilor. La intrare, fata a fost întâmpinată de o bufniță, a mers mai departe, a descuiat pe băiat, au fugit împreună. Deodată s-a trezit Zmeul, a fugit după ei și nu i-a ajuns. I-a blestemat pe fată să se preschimbe în cucuvea, să umble numai noaptea, iar pe el să nu mai cunoască nimeni. Deodată Mihai s-a trezit lângă Dixie și deasupra lor erau cucuvea în tufa de trandafiri sălbatici.